În episodul de astăzi din Poftim Știință, telemea, un miel, cașcaval, o fantomă, mozzarella, o cultă mondială și multă brânză. Păi, e verde și un șnur, hai la brânză la Carrefour. Dați niște brânză din aceasta veche de oaie. Și chiar este veche. Brânza de oaie este printre primele tipuri de brânză făcute de oameni acum 10.000 de ani. Nu vreau chiar atât de veche. Stați, doamnă, liniștită, am adus-o ieri. Și mai puneți-mi și niște brânză, feta, să mă simt ca în vacanță în Grecia. Și nu doar de asta te face să te simți bine. Brânza conține un aminoacid numit triptofan care stimulează secreția de serotonină și te face să te simți relaxat. Nu vreți să vă pun și niște telemea? Merge bine la omlet. Telemea? Mai degrabă telenea? E ok. O să vezi mai încolo în show cum să faci omleta cu brânză perfectă. Bă, eu nu mai pot așa. Păi ce urmează, să mă îmbrăcați în brânză? Gata, am plecat. Salutare și bine v-am găsit la Poftim Știință! Hey, guys, am glumit cu plecatul. Așa cum bine v-am... Alex, e ok, preiau eu de aici. Așa cum bine v-ați dat seama, astăzi vom vorbi despre vestita brânză, cea care ne-a fost alături și la bine și la greu. Ți-e foame? E o bucată de brânză. Vrei un preparat sofisticat? Poți face unul cu brânză. Mic dejun, prânz, cină, gustare. Brânza merge oricând și cu orice. Ca să vă convingeți, astăzi pe parcursul episodului vom juca un joc numit Bingo cu brânză. Sau, cum îmi place mie să zic, Bringo. A spus cineva? Bringo! Înțeleg confuzia. Dar nu. Ce-i chestia asta? E vărul Aristotel? Friedrich? Nietzsche, dar filosofie. Dispari. Revenim! De fiecare dată când veți auzi cuvântul brânză, vom afișa pe ecran câte un sortiment și un preparat care să-l includă. Iar la final, cineva va câștiga greutatea sa în... brânză. Dar ce este și cam de ce ne place nouă românilor atât de mult brânza? A fost făcută pentru prima dată cu 8.000 de ani înaintea erei noastre și s-a obținut prin coagularea laptelui cu ajutorul cheagului, o enzimă pe care o găsim în stomacul mieilor sau vițeilor neînțărcați. Eu. Voi tăia acest miel și voi pune la păstrare laptele în stomacul lui. Hei, aș putea să-l salvez, dar asta ar însemna să nu mai avem pizza 4 formaje azi. Pe meleagurile noastre, brânza era nelipsită din dieta dacilor. Și nu putem vorbi de daci fără să pomenim și romanii, care au adus odată cu ei noi combinații în bucătărie. De brânză cu alte ingrediente, zic. Hei, te-a spălat tata! Și uite așa am ajuns la bunătățile astea. Brânzeturile iubite de daci s-au tot înmulțit în timp. Brânza de burduf sau cașcavalul sunt prezente în cronici încă din 1374, iar de atunci am experimentat și cu ambalajele. Vezi brânza în coajă de brad sau cu îmbătrânirea ei. Vezi brânza cu mucegai de la țaga. Azi un român consumă cam 5 kg pe an, dar tot e de 4 ori mai puțin față de media europeană. Da, cam asta e treaba cu brânza. Dar, cel mai probabil, voi știați toate chestiile astea deja, nu? Sigur. Ia să vedem dacă sunt totuși pe bune. Da, exact. Un lucru pe care l-auzim cu toții de mici este că brânza reprezintă o sursă importantă de calciu, care ne întărește oasele și dinții. Și e adevărat. Mai mult, are proteine care ajută fibra musculară, cât și probiotice pentru un stomac sănătos. Doar că este un aliment din lapte, ceea ce alimentează altă teorie. Dacă nu tolerezi lactoza, nu mănânci brânză. Fals! Dar înainte să vă spun de ce, hai să vedem care e faza cu lactoza și cu intoleranța asta care îi sperie pe oameni mai rău ca glutenul.
Sigur ați auzit și voi treaba aia cu păi omul e singurul mamifer care bea lapte după înțărcare și care consumă din laptele altor specii. Păi da, avem probleme! Ei bine, omul este singurul care a domesticit alte specii, iar de-a lungul multor generații de consumatori de lactate au apărut mutații genetice care au învățat organismul nostru să proceseze lactoza, adică zahărul din lapte, fără urmările neplăcute. Însă doar o treime din populație beneficiază de această superputere. Toleranța lactozei este o abilitate ce trebuie antrenată, iar cei care nu consumă des lactate pot suferi un, să-i spunem, disconfort. Dar asta nu înseamnă că nu poți să ai o relație cu mai multe tipuri de brânză. Ce zodie ești tu? Zob, este foarte clar că iubești brânzeturile, însă intoleranța ta la lactoză ți-a cam dat de furcă cu unele dintre ele. Acum e momentul să alegi cu ce brânzeturi vei merge mai departe, către cine merg furculițele. Ce greu e. Vreau să vă spun că vă apreciez enorm pe fiecare dintre voi. Mozzarella, dimineața aia cu tine alături de roșii și busuioc, pur și simplu magic. Apoi am stat o oră pe toaletă și nici măcar n-am avut telefonul la mine. Tu nu primești furculiță, ci nici voi, urdă, ricota și brânză topită. În schimb, cu tine, Cheddar, simt că pot construi ceva pe termen lung. Prima furculiță merge la tine. Și am una pentru parmezan, brânză cu mucegai și brânză maturată. Bun, deci ne-am lămurit. Ca regulă generală, cu cât o brânză este maturată mai mult, cu atât are mai puțină lactoză. Acum, hai să vedem ce alte legende mai circulă. Brânza topită e făcută din resturi, iar resturile sunt rele, de-aia nu se dau niciodată. Onorați colegi, e timpul să trecem la următorul nivel. Luați-vă gândul de la Big Pharma, Big Oil, Big Ben. Tiberius, te plesnesc. Ne îndreptăm spre locul unde se află adevăratul cașcaval. Fabricile de brânzeturi. Colectăm resturile, le topim și, asta e partea cea mai tare, facem un profit uriaș! Paul, ești ok? Scuze, m-a luat valul. Da, e adevărat. Doar că intenția este mai puțin malefică, ba chiar reduce risipa alimentară. Mai multe despre asta ne va spune doamna Dana Pop, doctor inginer în industria alimentară. Brânzeturile topite, numite și brânzeturi procesate, sunt obținute din diverse resturi de brânzeturi care nu au aspect comercial, cum ar fi, de exemplu, resturile de cașcaval sau telemea rezultate de la feriere sau oricele de cașcaval. Da, pentru că doamna Pop a vorbit foarte mult, am decis să facem un rezumat în timp ce te uiți la acest video cu viței drăgălași. Resturile despre care tot auzi sunt de fapt produsele cu imperfecțiuni estetice, dar sunt la fel de bune ca cele care ajung la raft. Deși nu e dăunătoare, brânza topită nu e nici vreun monument al nutriției optime. O poți lăsa în categoria gustărilor vinovate, alături de parizerul cu muștar sau reality show-urile cu vedete. Dacă vrei o brânză tartinabilă naturală, încearcă brie sau chiar brânza de burduf. Iar dacă ai răbdare, ascultă întreaga explicație a doamnei Pop în linkul din descriere. Hai că ne-am liniștit și cu miturile astea. Singura problemă însă e că atâta vorbă despre brânză mi-a cam făcut foame. Și știu exact cine mă poate ajuta. Șef Dexter s-a întors în Poftim Știință pentru a ne arăta din nou că poate transforma un preparat obișnuit într-unul extraordinar. Astăzi el va găti... Omletă cu brânză. Hai mă, zic cum trebuie. Omletă de fromaj. V-ați prins că e Dexter? Corect, e omlet au fromaj, dar nu nimic, fiindcă azi o să fac 3 omlete diferite cu 3 tipuri de brânză. Da. Bingo! Ok. S-a strigat linie. Corect. Da. Că nu dai pe aplicație. E pe aplicație. Du-te să încarci sifoanele. Ok. Băi, scuze că a durat atât, am fost până la Olănești și am rămas la băi. Tu ai gătit deja. Ce e asta?
Asta este omleta hipsterească, mazăre, brânză pufoasă, norișori așa. Avem omleta clasic franțuzească împăturită așa frumos. Poți să guști, dar nu acum, fiindcă acum avem treabă. Avem nevoie de 5 huevos. Uite cum se duce albușul. Jobul tău este să prăjești albușurile, apoi eu mă ocup de gălbenușuri, le asezonez cu sare și piper și le voi găti la aparatul sous vide la 65 de grade timp de 30 de minute. Turnăm peste albuș smântână de gătit, sare, piper și acum brinza. Despre asta e misiunea. Ok. Am băgat gelatina hidratată și să fac un cocktail. Faci așa un mic dimple în mijloc, emulsia de gălbenuș și o să iau din plântuțele astea. Aceasta este omleta ta de mentă. Mi-e frică. Voilà! Ia să vedem. Oh, fantastic! E clar că brânza și ouăle fac casă bună. Cu ce altceva se mai potrivește? Aflăm imediat. Brânza, oameni buni, e mai mult decât știam odată. Astăzi ne va ajuta să-i dezlegăm tainele expertul nostru în brânză, domnul Alexandru Pițigoi. Sau Piții. Pot să spun Piții? Deocamdată nu. Ok. Domnule Pițigoi, de ce ne place atât de mult combinația de roșii cu brânză? Ne place datorită asocierii dintre aciditatea roșiei și grăsimile și proteinele din brânză, asociere care ajută digestia și creează o senzație foarte plăcută. După ce reguli împerechem brânza cu vinul? Și merge și cu bere? Dacă e să vorbim de niște principii, dulcele merge cu sărat, deci cu cât vinul e mai fructat și mai dulce, se potrivește cu o brânză mai sărată. Berea este tot un produs de fermentație, ca și vinul, ca și brânzeturile, și se pot găsi asocieri foarte, foarte plăcute. E mascarpone brânză? Da. Ok. Mascarpone nu e brânză. Sunteți la un pas de a vă lua diploma în brânzologie. Dar până atunci vom răspunde la una dintre cele mai grele întrebări din viața de familie. Avem ceva bun în casă? Nu știu, să aflăm, zic și eu. Ei, ce frumoasă ar fi viața dacă ar fi ca în reclamele la brânzeturi. Armonie în familie, momente de tandrețe prelungite. Din păcate, realitatea nu e chiar așa. Iu! Zop. Liniștește-te. S-ar putea ca eu să am soluția pentru tine. Ia, deschide ușa frigiderului. Ce vezi acolo? Bere, lapte, ouă, bere. Cred că ar trebui să păstrăm totuși ceva din lumea spoturilor la brânzeturi. Ia, închide ușa. Acum deschide ușa frigiderului. Wow! Uitasem! Tocmai ce ne-am aprovizionat cu brânzeturile preferate de la Carrefour! Perfect! Haide să gătim niște cataif. Ia niște mozzarella și haide să gătim. Eu nu știu cum arată mozzarella. Aia cu 2 de Z. Da, exact. Și de-aia am zis, bă, la vânătoare cu mâinile goale nu mă mai duc niciodată. Bun. Ce trebuie să fac acum, Deiu? 1. Iei fideaua, o rupi în mână și o așezi în bol. Punem untul la topit în bain-marie. De acolo e tata. Am înțeles. Untul e topit, oprim focul și facem o băiță termală fidelei. Amestecăm puțin. Haide să punem în formă jumătate din compoziție. Să punem și mozzarella, te rog eu. Ta-da! Acum punem restul compoziției peste mozzarella, îl punem la cuptorul preîncălzit, 30-35 de minute la 180 de grade. Am dat drumul la foc, facem siropul. Apă, zahăr, turnăm compoziția apă-zahăr. Acum esență de vanilie și de rom. Ce lip. Ne-ar trebui niște coajă de lămâie și de portocală. Siropul pare gata, hai să vedem în cuptor dacă e gata și cataif. Voilà! Ce avem aici? Un mix de nuci cu fistic. Yummy! Aoleu, m-ai speriat de m-am intolerat la lactoză. Pe tine. Pe mine, da.
Gata, hai să mâncăm, că nu mai pot. Hai, Alexandra. Te-ai spălat pe mâini? Pe bune, exagerează tare cu personajul ăsta. Nu ai nevoie de mult ca să aduci bucurie în familie. Poate de puțină dragoste și de puțin mai multă brânză. Bringo! Bringo! S-a strigat Bringo! Ce e asta? Premiul cel mare, greutatea ta în brânză. Oh, adică 61 de kilograme? 95. Ești... Cine s-ar fi gândit că pecorinoul merge foarte bine cu înghețată? Apropo, voi ce combinații ciudate ați încercat cu brânză? Scrieți în comentarii și puteți câștiga un premiu tare! Dacă ți se pare că a durat prea mult până să apară acest episod, gândește-te că există un sortiment de parmezan care e maturat 36 de luni. Și stai liniștit, cât de curând ne vom continua călătoria pe tărâmul mâncării cu un nou episod din... Ok, până data viitoare, faceți bine și mâncați bine! Cu ocazia asta vă declar soț și felie.